Este o adevărată binecuvântare pentru fiecare dintre noi, așa cum se spunea, să fim în această seară, la un moment atât de important din viața Bisericii, în care celebrăm această binecuvântată lucrare pe care Domnul Iisus a instituit-o, și anume actul cinei Domnului. Sunt aici în această seară împreună cu dumneavoastră pentru că noi la Biserica Betania nu avem joia biserică, avem marțea și vinerea. Și fiind anul acesta prima duminică din lună, sărbătoarea Paștelor, a apreciat să avem cina Domnului duminică, dacă Domnul ne va ajuta. Și când joia trecută am fost la un timp de părtășie, de rugăciune aici cu dumneavoastră, și apoi am stat cu frații din comitet puțin de vorbă, cumva m-am autoinvitat și am spus, joia viitoare aș putea fi liber, dacă Domnul ajută, și aș vrea să fiu la cina Domnului împreună cu biserica numărul 1 din Dej. Deși un frate din comunitatea noastră a propus să fac o ordinare de slujitori și a spus, fă-o vineri seara, că vin vineri seara, dar joi seara vreau să fiu la Dej. Mulțumesc Domnului care m-a ajutat să fiu cu dumneavoastră. Mă bucur pentru această părtășie binecuvântată și pentru toate spunem, lăudat să fie Dumnezeul nostru. Ucenicii când au înțeles că se apropie momentul sărbătoririi Paștelor, bineînțeles, după rânduiala Vechiului Testament, așa cum ei erau obișnuiți să o facă, s-au adresat Domnului Iisus cu o întrebare. Vrem să pregătim Paștele, dar de data aceasta, nu după obiceiul nostru, nu după modalitățile noastre, ci vrem să ne consultăm cu tine. Vrem să fie Paștele acesta în colaborare cu ce spui tu, în concordanță cu ce spui tu. Și de aceea s-au adresat Domnului Iisus Hristos, unde vrei, stăm la dispoziția ta, Paștele acestea poate fi unul mai special ca și altele și vrem neapărat să ne raportăm la voia ta, la ceea ce tu spui și să fim împreună cu tine. Era dorința lor, era și dorința Domnului Iisus, ca Paștele acesta să fie sărbătorit împreună. Și gândul pe care Domnul mi l-a pus pe inimă și m-a frământat astăzi, deși am avut și o înmormântare și alte activități, m-am frământat cu gândul acesta, pe care vreau să vi-l transmit, să vă provoc în această dupămasă, cu ocazia acestei sărbători a cinei Domnului, și anume, Paștele împreună sau fără Iisus? Paștele împreună sau fără Iisus? Trăim într-o lume care sărbătorește Paștele și în jurul nostru vedem atâtea lucruri în care ne dăm seama că este atât formalism, atâtea obiceiuri și atâtea tradiții și tot mai mult realizăm că sărbătorile acestea, fie de Paște, fie de nașterea Domnului, sunt fără Iisus. Dar noi suntem Biserica lui Iisus Hristos, dar noi suntem răscumpărații Domnului, dar noi suntem cei care am încheiat un legământ cu Domnul, dar noi suntem cei care recunoaștem că capul acestei biserici este Iisus Hristos și cel care zidește biserica lui este tocmai Domnul Iisus. Și totuși, îndrăznesc să pun această întrebare. Paștele. Sărbătoarea din această seară, pentru mine, pentru dumneavoastră, împreună sau fără Iisus? Și îmi doresc ca răspuns la întrebarea aceasta să fie pentru fiecare dintre noi, întotdeauna, cina Domnului, Paștele, doar împreună cu Domnul Iisus. Dumnezeu să ne ajute! Paștele este împreună cu Iisus, în primul rând, atunci când pregătirile pentru Paște se fac după voia Domnului Iisus. Pentru Paște este nevoie de pregătire. Oamenii aceștia au vorbit cu Domnul și au spus, vrem să pregătim Paștele, așa cum am spus, și ele trebuie pregătite. Vrem să stăm și să vedem cum vrei tu să le pregătim.
Nu după obiceiul nostru, după tradițiile noastre, nu după gândirea noastră, nu după anumite practici ale noastre, fie ele și penticostale, ci vrem ca Paștele să fie pregătit așa cum vrea Domnul Iisus. Ca Dumnezeu să se implice, ca Domnul să fie prezent, ca să se vadă lucrarea lui Dumnezeu și intervenția lui Dumnezeu, este nevoie ceea ce facem, să facem după cuvântul lui Dumnezeu și după voia lui Dumnezeu. Și spunem, Doamne, ajută-ne la aceasta. Când Ilie avea provocarea aceea de pe Carmel, știți foarte bine, din 1 Împărați, capitolul 18, când sutele de proroci erau acolo, când frământarea era atât de mare și când confuzia spirituală era parcă undeva la culme. Imaginați-vă că poporul lui Israel, singurul popor care reprezenta pe Dumnezeu în lumea aceasta, nu mai știa cine are adevăratul Dumnezeu, nu mai știa, Domnul sau Baal. O confuzie spirituală atât de mare. În momentul în care oamenii se legau de tradiții, de forme, dar prezența lui Dumnezeu nu mai era acolo. Și Ilie este nevoie să-i cheme acolo pe Carmel și să facă, între ghilimele, o demonstrație. Dumnezeul nostru nu este Dumnezeul demonstrațiilor. Dumnezeul nostru este suveran. El conduce universul, El conduce istoria, El le are pe toate la îndemână. Și spunem, din toate inima, glorificat să fie numele Lui. Dar pentru întoarcerea acelui popor care era într-o confuzie spirituală și într-o direcție atât de departe de Dumnezeu, este nevoie să facă lucrarea aceea cu junci, așa cum o știți foarte bine, sacrificându-i fiecare pe altarul lor și cu rugăciune să aștepte să vină foc din cer de la Dumnezeu. Și după ce ei au încercat, fiind mai mulți, și au insistat, și s-au străduit, și au sărit, și au făcut tăieturi, și în sfârșit nu s-a întâmplat nimic, Ilie a adres altarul Domnului care fusese sfărâmat, a făcut șanțul acela să delimiteze clar, până aici este altarul lui Dumnezeu, de aici sunt altarele lui Baal, pentru că nu putem să confundăm și să amestecăm lucrurile lui Dumnezeu cu lucrurile lumii și lucrurile sfinte cu lucrurile păcătoase, pentru că Dumnezeul nostru este sfânt. Pentru că Dumnezeul nostru este sfânt. Pentru că Dumnezeul nostru este sfânt, slăvit să fie numele Lui. Și la Biblie spune, ce se apropie de El trebuie să creadă că El este. Credeți că Domnul este? Și credeți că Domnul este prezent în adunarea noastră? Lăudați să fie numele Lui. Și Biblia ne spune, și știți foarte bine, vă citesc doar versetul 37, când Ilie s-a rugat înaintea lui Dumnezeu, a transmis următorul cuvânt, ascultă-mă, Doamne, ascultă-mă, pentru ca să cunoască poporul acesta că Tu, Doamne, ești adevăratul Dumnezeu și să-i întorci inima spre Mine. Și omul acesta, în versetul anterior, spune, Eu sunt slujitorul tău, ultima parte a versetului 36, și că toate aceste lucruri le-am făcut după porunca ta. Nu după gândirea mea, nu după tradiție, nu după forme, nu după anumite obiceiuri, ci toate le-am făcut după porunca ta, după cuvântul tău. În această seară vrem să ne apropiem de cina Domnului și știm că Domnul Iisus este prezent în adunare și El este împreună cu noi. Pentru că tot ceea ce facem, vrem să facem după cuvântul Său, ajută-ne Dumnezeule. Cum vrea Domnul să ne apropiem și să ne pregătim pentru cina Domnului, pentru momentul care urmează? Haideți să citim două versete din 1 Corinteni, capitolul 5. Și la versetul 7 și 8, Apostolul Pavel parcă trăgea ca un semnal de alarmă și ne spunea cum este pregătirea aceasta. Măturați aluatul cel vechi, ca să fiți o plămădeală nouă, cum și sunteți fără aluat, căci Hristos, Paștele noastre, a fost jertfit. Și atenție la versetul 8. Să prăznuim dar praznicul nu cu un aluat vechi, nici cu un aluat de răutate și viclenie, ci cu azimile, curăție și a adevărului. Lăudați să fie Domnul! Paștele împreună cu Iisus, în primul rând, dacă le pregătim așa cum vrea Domnul, și Domnul vrea să le pregătim, oameni buni, cu azimile curăției și adevărului. Și mă rog din toată inima, Domnul să facă stropirea cu sângele Lui a fiecărei inimi, a fiecărei minți, a fiecărei vieți și în această seară să fim socotiți vrednici, să ne apropiem de Domnul și Dumnezeu să ne binecuvinteze. În al doilea rând, Paștele împreună cu Domnul Iisus, dacă ele se țin într-o odaie mare și de sus.
Vă va arăta o odaie mare și de sus. Nu-i suficient să fie mare. Sunt atâtea spații care sunt mari, dar n-au nimic cu expresia de sus. Și din ce în ce mai mult, iertați-mă, parcă întâlnirile noastre, parcă părtășiile noastre sunt legate mai mult de jos decât de sus. Și Domnul vrea ca eu și dumneavoastră, ca noi care reprezentăm pe Domnul pe pământul acesta, Biserica lui Iisus Hristos, să fim oameni care să avem această legătură cu ceea ce este sus. Ce este în inima mea? Ceea ce este sus sau ceea ce este jos? Ce este în viața mea? Ceea ce este sus sau ceea ce este jos? Împreună cu Domnul Iisus, o daie mare, dar de sus. Și îmi place că Mântuitorul, atunci când se roagă, în acea celebră rugăciune din Ioan 17, la un moment dat, rugându-se Tatălui despre ucenici, despre viața lor, despre unitatea lor, transmitea Domnul Iisus în versetul 15 următorul mesaj, în rugăciune. Nu te rog să iei din lume, ci să-i păzești de cel rău. Și ascultați-mă versetul 16 din Evanghelia după Ioan, capitolul 17. Ei nu sunt din lume, după cum nici eu nu sunt din lume. Dar dacă nu suntem din lume, de unde suntem, oameni buni? De unde suntem? De unde suntem noi dacă nu suntem din lume? Nu suntem de aici. Noi cântăm frumoasa cântare și tineri o cântă și noi cântăm. Eu nu sunt de pe pământ. Eu nu sunt de aici, de jos. Țara mea e acolo, sus. Eu mă duc după Iisus. Paștele împreună cu Iisus este în locul acesta, în perimetrul acesta, nu poate fi oriunde. Este într-un loc delimitat, oameni buni, într-o odaie mare, care este de sus. Într-o odaie mare, care ne leagă de cer, care ne leagă de împărăția lui Dumnezeu. Filipeni, capitolul 3, versetul 20, transmite omului Dumnezeu, apostolul Pavel, mesajul acesta filipenilor și spunea: dar cetățenia noastră este... unde? În ceruri. În ceruri. Dar cetățenia noastră este în ceruri, de unde și așteptăm ca mântuitor pe Domnul nostru Iisus Hristos. La cina Domnului, împreună cu Domnul Iisus, într-o daie mare, dar care să fie de sus, care este legată de cer, care are, dacă vreți, o legătură specială cu cerul. Citesc în Evrei, acolo unde sunt așezați eroii credinței, și uneori, uitându-mă la acest cuvânt al lui Dumnezeu, parcă mă șochez, parcă așa sunt frământat de viața celor oameni și despre atitudinea lor. Evrei, capitolul 11, versetul 35, a doua parte a versetului. Auziți ce spune Biblia? Unii, ca să dobândească o înviere mai bună, n-au vrut să primească izbăvirea care li se dădea și au fost chinuiți. Aveau posibilitatea să scape, aveau posibilitatea să scape cu viață și n-au vrut. Istoria ne spune, pentru cei care au fost martirizați, mulți dintre ei, trebuiau doar să meargă să iau, ardeau undeva focul pe un fel de altar și trebuia să ia foc de acolo și să îl pună în cinstea lui Cezar. Cezar, în fața căruia se închinau romanii, se închinau oamenii, și doar să facă gestul acesta, și gestul acesta dovedea că se leapădă de Hristos și scăpau cu viață. Și unii au făcut asta. Dar unii au spus: noi nu vrem să fim eliberați. Noi nu vrem să scăpăm. Noi nu vrem să nu fim dați la lei. Noi nu vrem să nu fim arși pe rug. Noi nu vrem să nu fim chinuiți, să nu fim omorâți. Nu vrem. Pentru că noi
Nu mai suntem de pe pământ. Cetățenia noastră este în ceruri. Noi suntem legați de cer. Noi suntem legați de împărăția lui Dumnezeu. Am mai spus asta. O singură dată am fost la Roma și am vizitat Biserica Sfântul Petru, zona aceea de Vatican. Am văzut și Coloseu, m-am coborât acolo pe scările acelea. Persoana care mă dusese, mă rog, avea, era ocupată, m-a lăsat singur. Și în timp ce oamenii făceau poze, undeva acolo jos, când cobor pe scări, poate unii ați fost mai recent, asta s-a întâmplat cu mulți ani în urmă când am fost la Roma, erau niște grote, erau niște găuri, așa, care aveau niște grilaje, nu mai știu, de lemn sau de fier, dacă erau de fier, oricum era foarte ruginit. Și în timp ce oamenii făceau poze, mă uitam la gropile acelea, la grotele acelea. Și știți ce mă gândeam? Cu mulți ani în urmă, din gropile acelea, din grotele acelea, ieșeau frații mei, surorile mele, unii cu copii în brațe. Și undeva în zona aceasta, amfiteatrului, mă gândeam, îi așteptau leii flămânzi să-i sfâșie. Și istoricii, în special Iosif Flaviu, spune, barbarii, păgânii, împărații, Nero și alții, erau îngroziți, pentru că nu știau ce se întâmplă. Creștinii mergeau cu copiii în brațe, cântând la moarte. Cum era posibil așa ceva? În mintea acestor păgâni, acestor oameni, era ceva neclar. Cum este asta posibil? Știți cum erau posibil? Ăștia nu mai erau din pe pământ. Erau legați de cer. Erau legați de împărăția lui Dumnezeu. Ei trăiau deja momentele de sus. Împreună cu Domnul Iisus la cină, o daie mare de sus. Să fie ca Domnul să ne inunde inimile noastre în această seară cu tot ceea ce este sus. Și vorba unei cântări vechi care îmi vine acum în minte. Și scapă-mă, Doamne, de tot ce al meu și umple-mă, Doamne, de Tine. Paștele împreună cu Iisus, cu Domnul Iisus în al treilea rând, și ascultați-mă, împreună cu toți ucenicii Domnului. Așa a citit fratele Neluțu, că a venit Domnul Iisus în odaia aceea împreună cu toți ucenicii. Dar vă întreb în această seară, nu știa Domnul că unul dintre ei e vânzătorul? Știa sau nu? Și nu putea Domnul să spună, să găsească o modalitate încât Iuda să nu fie acolo? Avea multe modalități. Dar Biblia ne spune, Domnul a venit la cină împreună cu toți ucenicii lui. Și în această seară, mă rog să ne cerceteze Duhul lui Dumnezeu și să putem să stăm la masă cu toți. Ziceți amin mai tare. Că e vorba de dumneavoastră și de mine. Să putem să stăm la masă cu toți. Lucrul acesta nu e simplu în contextul în care dumneavoastră și noi trăim aici, dar este posibil pentru că pe noi ne cercetează Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și Domnul este Cel care dă putere și biruință. Mărit să fie numele Domnului. Spunea Domnul Iisus Hristos în Matei, în capitolul 5, și vreau să vă citesc versetele acestea și auziți ce spunea Domnul pe la versetul 44 în predica aceea de pe munte, extraordinara predică de pe munte. Și Domnul transmitea mesajul acesta. Dar eu vă spun, iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați pe cei ce vă blastămă, faceți bine celor ce vă urăsc și rugați-vă pentru cei ce vă supresc și vă prigonesc, ca să fiți fii ai Tatălui vostru care este în ceruri. Și versetul următor spune, dacă îmbrățișați cu dragoste numai pe frații voștri, sau numai pe cei care vă fac bine, sau numai pe cei care vă zâmbesc frumos, sau numai pe cei care, mă rog, vă apreciază, ce fel de lucruri deosebiți faceți?
Noi trebuie să fim desăvârșiți, că Tatăl nostru din ceruri este desăvârșit. Și după ce Domnul îi învață pe ucenici rugăciunea Tatăl nostru, ne spune cuvântul lui Dumnezeu în Matei capitolul 6 și citesc versetul 14 și 15. Dacă iertați oamenilor greșelile lor și Tatăl vostru cel ceresc vă va ierta greșelile voastre. Dacă nu iertați, nici Tatăl vostru nu vă va ierta. Suntem la cina Domnului, oameni buni, suntem frați, suntem răscumpărați de Domnul Iisus Hristos. Este un moment special în această seară, dar mă rog în momentul acesta special, Domnul să vindece toate inimile. Să mustre Dumnezeu orice duc de rezervă, de ură, de, eu știu, de neliniște și să vină pacea lui Hristos peste fiecare inimă, peste fiecare minte și Dumnezeu să dea putere și biruință. Și aici la biserica numărul din Deșca, așa cum a fost ani de zile, să strălucească lumina Evangheliei. Dumnezeu să lucreze cu putere, oameni să se mântuiască și lucrarea Domnului să propășească în mâinile Lui. Și spunem, amin, lucrează Dumnezeul. Paștele împreună cu Domnul Iisus, în al patrulea rând vreau să spun, atunci când sărbătoarea aceasta are o conotație eternă. Dacă ne împărtășim numai pentru aici și numai pentru acum și numai să se vadă și numai să se aprecieze sau să nu, lucrul acesta nu are mare valoare. Spunea Domnul Iisus, nu voi mai bea din acest rod al viței până când îl voi bea cu voi nou în împărăția Tatălui. Cina Domnului are conotație eternă. Participarea la cina Domnului ne leagă de cer. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, a spus Domnul Iisus, are viață veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. În momentul acesta al cinei, Domnul ne poate duce spre o sândă sau spre viață. În momentul acesta al cinei, Domnul ne poate apropia de cer sau să ne desprindă de cer. În momentul acesta al cinei, Domnul poate să aibă conotație eternă pentru fiecare dintre noi, oameni buni. De aceea ne rugăm din toată inima Duhul Sfânt care este aici să ne cerceteze. Și această seară vrem să ne apropiem de Domnul cu credință, dar vrem să ne apropiem de Domnul cu credință, să întindem mâna și să o tragem înapoi, sănătoasă. Și apropierea noastră să ne lege de cer, de împărăția lui Dumnezeu. Și dacă până la următoarea cină vom pleca din lumea aceasta careva dintre noi, să fim liniștiți că noi suntem legați de cer, de împărăția lui Dumnezeu. Să fim liniștiți că noi ne ducem în cer, pentru că am stat la masă cu Domnul, pentru că am mâncat din Domnul Iisus, pentru că aceasta are conotație eternă. De aceea vă chem din toată inima să nu fim la Paște niciodată fără Domnul Iisus. Trăim într-o lume a formalismelor, într-o lume a obiceiurilor, într-o lume a tradițiilor. Și toate acestea, din nefericire, parcă își pun amprenta și în bisericile noastre, și în viața noastră. De aceea fie ca Domnul să ne întărească. Întotdeauna Paștele să fie împreună cu Iisus. Pregătirea să o facem după voia Domnului. Și dacă în această seară simți că ai nevoie de iertare, Domnul este prezent aici, și este plin de îndurare. Vrednicia nu este prin puterea noastră. Vrednicia este la Iisus Hristos. Ne vom prăbuși în rugăciune în această seară și vom cere iertare fiecare dintre noi. Și aș vrea ca harul iertării să vină peste fiecare inimă. Noi toți avem nevoie de iertare. Noi toți avem nevoie de biruință. Noi toți avem nevoie de eliberare. Ne rugăm, Doamne, dă-ne putere. Să fie inimile noastre în această seară o daie de sus, în care se capă Domnul și toți ucenicii Lui. Și lucrarea aceasta să ne lege de cer. Și așa cum am spus, dacă vom pleca din lumea aceasta mai devreme sau mai târziu, sau dacă va veni Domnul Iisus și dorim să vină și Dumnezeu să ne ajute să ne pregătim în fiecare zi, să ne spună fiecăruia dintre noi, vino slugă bună și credincioasă.
Și ne rugăm Domnul să întărească și să dea biruință. Amin.